În fața tronului de sus, eu am un bun apărător, un mare preot pe Iisus, la care aflu ajutor. Săpat eu sunt pe mâna sa și pe-a lui mă suspins, iar când cerul pielea sa, pârâșul meu va fi învins, pârâșul meu va fi învins. Săpat eu sunt pe mâna sa și pe-a lui mă suspins, iar când cerul pielea sa, pârâșul meu va fi învins, pârâșul meu va fi învins. Satan când mă va acuza, spunându-mi că sunt vinovat, privesc la Domnul stânga mea și aștept pe crucea meu păcat, fiindcă Domnul a murit, eu am ajuns neprihănit, dreptatea sa îndeplinit, prin moartea